Salutare, salutare, eu sunt Cătălin Talent și astăzi o să filmăm un nou videoclip alături de Gigel Satisfacție. Salutare! Astăzi o să ne jucăm, ok. Haide Gigel Satisfacție. Satisfacție. Am 30 de frame-uri cu aia. Și tu la fel. O Ce filmare să se facem vadă astăzi bine. Gigel Satisfacție? Ne jucăm MTA. Ok. De ce? De plictiseală. Ah, sunt copilul mă. Bă, nu mai înjura! Bă, nu mai înjura! Scuze. Și Gigel Satisfacție mergem la păcănele azi, gata. Hai. Nu la Satisfacție, ba păcănele. da, la păcănele. Nu Hai, la Gigel, păcănele. hai, satisfacție. Nu. Dacă nu vii după mine. Eu! Bă! Oh! Stai, hai să reparăm mașinile mai întâi. Nu mai lasă, eu las așa. Sau hai bine. Și ce vrei să facem azi pe clip? Să băgăm la păcănele, că de-aia ne permite. Mi-au uite câți bani Da. am, 200k. Poți îi pierd toți banii. Bugul de la Pizza Boy a fost rezolvat în sfârșit, că până acum făceam 2 rute, ești nebun, nu făceam Hai să chestii. facem jobul la Pizza Boy. Hai bine. Deci, din câte ați auzit, astăzi facem jobul la Pizza Boy. Ne îndreptăm către și spre Pizza Boy. Căte. Da. Bate-l mă pe ăsta cu emotului. Băi, vorbește frumos, băi. Mâncam iar. Eu! Urât vorbești cu băiatule. Mamă. Ce te uiți pe filmare să vezi ce accident am făcut. Chiar vreau să mă uit, Gigel. Da, doamnelor și domnilor, o să vă las și canalul lui Gigel în descriere. Parcă nu știu ca toți barosanii. Să vezi ce mașini sunt în parcare, mâncați și gura ta. Te ia capul. Stai să-mi pun ăsta de legendar așa. Ta-na-na-na-na-na. Bă, dar n-ai prezentat asta, serverul, cum se Serverul? numește? Da, jucăm pe serverul Reverse Gaming. Nebunie, domne. Foarte Nu se mare poate fără nebunie. muzică. Ia uzi. Na, na, na. Ia uite și pe ăsta, mai nene. Mai vrei să te aștept? Da. Ia uzi. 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 Mamă, câte mașini sunt aici. Ia uzi. Ia uzi. Da, ai văzut ce mașini sunt. De bogătani. S-a blocat radio. Hai, ia-l și tu, ia-l pe ăsta. Că, dar n-aș pe la mine, se vede pe lag. Se vede pe lag, pe filmare. Păcat. Bă, dar iar am uitat să-mi pun skin-ul ăla șmecher. Ce skin, mă, ce skin? Ăla de fată de... De Ce 200 skin, mă, de... mamă. Era el, n-ai va să fii. Ia uite. Aaaa. Hai să băgăm aici muzicuță. Manea, că na. Auzi. Da, domne, și astăzi vă prezentăm cum să faceți jocul de pizza. Pizza Boy, domne. Hal, futu. Nu mai bag o dau asta că... Bagă baba, Bem Sprite. pai. Ce mă spir? Ia uzi, Adrian, Da. copilul minune. Mâncă gem să cacă prune. Nu mai ei, îmi Era pun el. clipul că mă cacă în gura ta. Era el, n-ai va să fii. Eu am crezut că s-a terminat, că nu mai vedeam ăsta roșu. Eram prieteni doi? Copilul meu nu e mănâncă gen să caca prune. Hai că, ca să și cu Discord-ul. Mă simt bine. Mă, tu pe ce radio asculti?
Pe 35. Așa. Copilul meu. Pam, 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 pam. Ce-aș? Nimic, bradere, stai așa. Aoleu! Ai căzut în cap, domnule. Poate îmi dai vreo palmă peste nas, să mă dai jos după asta. Nu, suntem 18 pe server. Oh my god. Cred că se plictisește lumea pe filmare. Stai mă, că să plictisește nimeni. Ia uite, mergem cu Fagio de ăsta nebun. Dacă cred că trebuie să dau microfonul mai încet. Nu trebuie, mă, nu trebuie, ce ai? Da, unde te duci cu aia? Uite, am ajuns la următorul checkpoint, iar am căzut. Ce prost ești cu aia. Bă, nu mai jura aici pe filmare. Scuze. Bine, pa. Hai mă, unde ești? Mai în față. Unde mai Chiar faci, trebuie să aștept? Păi am terminat, bă, păi am terminat checkpoint-ul ăla de acolo, de unde... Hai, vin cu aia, că Lângă am biserică. terminat pe ăsta, de aici, dracu. Ah, Wow. păi, da zi așa, mă. Mă uitam după tine, băga. Am făcut pană. Blană. Tu scop. Mamă, ia uite cum face scuterul meu. Fagior. Are 200 de cai. Are tracțiune față. Electrici. Dă-i, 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 dă-i. Mamă, să vezi dă-i. aici cum... Acum dă-te pe o roată. Da, hai. Nu, că eu cad de cap. Uită-te la mine, uită-te la mine. Da! Păi așteaptă-mă, ești nesimțit. Eu te-am așteptat pe tine. What the Te fuck? aștept aici. What the fuck? Așteaptă-mă. Pardon. Ai, mă, coaie, pe bune, coaie. Ia uite, mamă. Să mă... Băi! Mai facem o cursă, oameni buni, ca să vă arăt și cum este la final de quest, să vedeți că fac level 100. Oameni buni, mă înțelegeți, oameni buni? Mamă, ce de mașini! Hai, satisfacție! Pe bune acum! Distracție. Pe bune acum! Te miști tu, gen? Pe bune! What the fuck? Băi! Marian! Ia uite-l, mă! Bă, stai că nu mai am radio. What the fuck? Ce ai? What the... Bă, băga mea. M-am 2 bonus, m-a nenorocit. Îmi dă câte 20 pe checkpoint, parcă. Stai așa că zic. Nu-mi dă, mi-a dat 2 bonuți. Pe... Bine, la... legendar cu dracu. Păi am magic. M-am uitat la ai contribuit cu... Câte joburi Acolo. ai? Ah, ce prostist. No! Dar nu mă ajută cu nimic, cred. Ba, te ajută, cred. Cred că te ești decât unul, că n-are când să dea 90%. Asta e adevărat. Wow, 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 Wow! Brum! Da, mă! Să uite cum faci din cap. Brom!
Stai așa că plec de aici să vezi cum făceai. Vrom! De când ține și asta așa că nu mai știu. A, pe Q, pe E. Când ține capul! Oh, lol, am intrat în vașii. Să nu zup acum vasicură? Ia Nu. de ce? Păi de ce? Pătăs copilă, mati. Ușor, ușor, ușor! Mă. Încă nu m-aș apucat de tub. Ia uite-l. Ușor, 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 bă, băiatule, bă. Ia uite. Mam. Bă! Ciao, ciao. Eu nu știu dacă mi s-a terminat asta. Gata, acum mi s-a terminat. Ii. Niu. Iar fac o schemă de asta. Bună schemă. Ce? A, primi salariu. A prins din urmă, ia uite-l, ia uite-l pe nebun. Stai că Ce eu viraj mă e, joc ea. first person acum, ca să știi. Ah, Am căzut. vede că nici ești first person, nu la Franța. Trebuie să oprim radio că la Ce urmă a se făcut? buguiește. La mine s-a buguit acolo. Încă ești deștept. Mergi? Da, doamnelor și domnilor, dăm slash quest. Era slash quest. Unde e, mă? Băga mea aici. Mamă, coaie. N-am făcut decât un măsăr. În fine, cam până aici a fost și episodul ăsta. Sănătate, numai bine, ne vedem cu episodul viitor. Sănătate!